Este pământul care s-a adăpat din sânjurile voastre și sfintele locașuri care au primit trupurile voastre. Că priveliște pe vrăjmaș ați biruit, pe Hristos cu îndrăzneală ați propovăduit, pe dânsul ca pe un bun rugați să mântuiască sufletele noastre, vă rugăm. Pe mucenicii lui Hristos să-i rugăm noi toți, că ei cer mântuirea noastră și cu dragoste și cu credință să ne apropiem către dânsi că aceștia dau darul tămăduirilor, aceștia gonesc taberele diavolilor ca niște păzitori ai credinței, ca o pârgă a firii ție, săditorului făpturii, lumea ți-aduce, Doamne, pe purtătorii de Dumnezeu mucenici, pentru ale căror rugăciuni păzește în pace adâncă biserica ta, pentru născătoare de Dumnezeu mult milostive. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Dumnezeiască ceata a mucenicilor, temeiul bisericii, plinirea Evangheliei, voi cu lucrul ați plinit graiul Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Pentru voi, ușile iadului cele deschise asupra bisericii s-au închis, de vărsarea sângelui vostru au uscat jertfele idolești. Dumnezeirea voastră a născut pe poporul credincioșilor, pe cei fără vizionare ați spăimântat înainte de Dumnezeu. Auzi, nu te-a plinit și e de ce sferite. Care tem ce te-a plăgat pentru sufletele noastre, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Născătoare de Dumnezeu, Tu ești vița cea adevărată care ai odrăslit rodul vieții. Ție ne rugăm, roagă de stăpână, cu Sfinții Apostoli și cu toți Sfinții, să miluiască sufletele noastre. Renoire ale cinstii, legea cea de demult avea obicei, iar mai vârtos noi ale cinstii se cuvine prin înnoire, că se înnoiești cu stroapele de cuvântate este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte. Aleluia.
acum. Mergeți în spate acolo, cel mai bine. Evangheliste Ioan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apostole Sfinte și Evanghelist Ioan, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeală. Sfinte Apostole și Evangheliste Luca, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apostole Sfinte și Evangheliste Luca, roagă-te milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeală. Marco, roagă-te milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evanghelise Marco, roagă-te milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeală sufletelor noastre. Apostole și Evangheliste Matei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apostole Sfinte și Evangheliste Matei, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeală sufletelor noastre. Tăria ta, Sioane și Vești și Ierusalime, cetate sfântă, roagă-te cetate sfântă. Cei cea de mult aveau obicei. Aici-ți găuri. Noi ale cinstise cuvine prin înnoiri, că se înnoiesc costroamele către Dumnezeu, precum zice Isaia, care trebuia înțelege bisericile cele din păgâni, care cum sunt așezate și au luat temei tare de la Dumnezeu. Pentru aceasta și noi, înnoirile acestea de acum duhovnicește le prăznuim. Înnoiți-vă, fraților, de pe omul cel vechi, lăpădați-l, într-o înnoirea vieții să petreceți tuturor acelora din care vine moartea frâu punând. Toate mădurarele să le stăpânim, toată vitreana mâncare din pom urând, și pentru aceasta, despărțindu-ne de cele vechi, să fugim. Așa se înnoiește omul, așa se cinstește ziua înnoirilor. Ai pus turn de tărie biserica ta, Hristoase, cuvinte, cel acești mai înainte de veci, că ai întemeiat-o pe ea, pe piatra credinței. Pentru aceasta neclintită rămâne în veci, avându-te pe tine prin trânsa în vremurile cele de pe urmă, om făcut fără de schimbare. Deci mulțumim, te lăudăm zicând, tu ești cel ce mai înainte de veci erai și astăzi și în veci, împăratul nostru, slavă ție! Pomenirea înnoirilor săvârșit, Doamne, pe tine, dădătorule de sfințenie, te slăvim, te rugăm să se sfințească simțurile sufletelor noastre, pentru rugăciunile slăviților purtători de chinuri, Bunule atotputernice,
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Săvârșind în noile bisericii tale, cele ce mai înainte sfințite a fost al învierii, pe tine te slăvim, Doamne, Cel ce ai sfințit-o pe ea și ai săvârșit aceasta cu jertfe de taină și sfințite. Că primești din mâna robilor tăi jertfe de sânge și prea curate și celor ce ți-aduc ție drept curățire de păcate, le dai mare milă. Fața de mază, dar sunt aici. Nu, dar sunt de milă acolo. Înnoiește-te, înnoiește-te, noule Ierusalime, că ți-a venit ție lumina și slava Domnului peste tine a răsărit. Această casă Tatăl a zidit, această casă Fiul a întărit, această casă Duhul Sfânt a înnoit, o a luminat și a sfințit sufletele noastre. Lucruri mărite s-au grăit despre tine cetatea lui Dumnezeu. De demult în noi, în biserica lui Solomon, jertfe de animale necuvântătoare și ardere întrețe a justiției, Doamne. Iar când bine ai văit Mântuitorului a te strica, a strica umbrele și a se cunoaște adevărul, jertfe fără de sânge, margine lumii aduc slavei tale, că toate stăpânim, toate le sfințești cu Sfântul tău Duh. Iubita Dumnezeu, porțile Sionului, mai mult decât toate sălașele lui Iacov, se înnoiește astăzi biserica cea din păgâni, cu scumpul și de viață izvorul sânge, cel de precurata și nestricata coasă a celui ce s-a întrupat din Sfânta Fecioară, Hristos Dumnezeul nostru. Pentru aceasta, adunându-ne cetele credincioșilor să slăvim pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, o Dumnezeire care stăpânește toate. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vino-ți într-o pricepere, omule, fă-te nou în locul cel vechi și prăzbuiește. Ce pe ce priește? Vino-ți într-o pricepere, omule, fă-te nou în locul cel vechi și prăzbuiește. Ca Sfântului Duh, până când este venit, acum se pune în veci veci. Amin. Cele de demult au trecut, iată, noi s-au făcut toate. Acest fel de rost se prăzbește cu neșumbare. Lasă, masă de lea. Da. N-ar să vă spun pic să... Când până bună am fie cel de sus, așa, așa. Ajutați, părinte. Candela un pic. Sângiu, a primit cu
urme neudate, pe dețul precânt, doar eu nu știu de mult, mâinile împuțe, puterea mea mare, când am sentină, în care un glas cântăm cântare Dumnezeului nostru. Fără de sămânță cu voia Tatălui, din Duhul cel Dumnezeu, care mai numesc pe Dumnezeu, Dumnezeu, și cu trup pe cel, cel din Tatăl, fără de mamă, și pentru noi din tine.